Salutare tuturor! După cum puteți observa, sunt eu, Horocrepis Gaming Brayrod și astăzi ne jucăm Roblox, doar că mai exact jocul Survive the Killer. Acesta este un joc de pe Roblox, dar dacă vreți să apăreți în videoclipurile mele să ne jucăm împreună, pe mine mă cheamă Horocrepis Mimi Barajosonu, primul de aici, și aceasta este căsuța mea, Horocrepis Mimi Barajosonu, mai vă zic o dată. Acesta este avatarul meu. Arată așa, dacă sunteți curioși. Aici, uite, avem 3 cuțite de amele. Am un cuțit normal, un cuțit portocaliu și un cuțit alb. Adică niciun cuțit nu am aici. Aici l-avem. Aici putem să ne alegem niște moștri. Adică chiar eu. Random, adică oricine. Acest Mike the Menace, Genscher Slasher, adică fantoma asta, Mr. Jiggles, clownul, Fantoma Memo, Jeff the Killer, Jenna the Killer, Slenderman și Charlie, clownul. Aici l-avem pe Slenderman. Aceasta este căsuța mea, am și un pat, dar și ceilalți au, de exemplu, aici au mai mulți casoni, de exemplu ăsta, Bitful, uite, are și el ceva aici. Are cuțite foarte mișto, de exemplu. Bun, în acest joc poți să te pui și jos dacă vrei. Și în acest joc tu trebuie să supraviețuiești killerului, adică un killer va veni după noi și noi trebuie să scăpăm găsind ieșirea. Da, ați auzit bine, trebuie să găsim ieșirea. În 4 minute avem timp. Aici am cuțitele astea, monștrii ăștia pe care vi-am arătat deja. Casa asta și asta, deci nu știu ce e. Bun, aici avem o cabană, uite ce este foc și da, aici puteți să le cumpărăm și chestii, puteți să le cumpărăm, uitați, cuțite, putem să le cumpărăm, puteți să ne cumpărăm chiar și monștri noi, ia uitați. Bun, ce fain sunt monștri, ia uitați, vedeți? Chiar și Siren Head, bă, ce mulți monștri, ăsta e cel mai rar, frate, Paparoni, sunt foarte mulți monștri, ia uitați. Și sunt foarte fain, sincer, chiar sunt extrem de fain. Am 938 de bănuți, avem acolo sus, în stânga, cam în stânga așa, și 3 gemuri, tot în stânga. Sunt mai mulți player, desigur, și aici putem să dăm trade cu oameni, aici avem setării și aici putem să ne uităm la ceilalți. Ce fac, uite, ăsta, nu știu ce, un fel de Jeff the Killer. Am și level, am 11 level, m-am mai jucat jocul ăsta, dar nu chiar așa mult. Aici putem să recuperăm cutii, ia uitați. Și poate să ne pice una de aici. Ok. Aici mai avem una de asta, 450 de lei. Cum ar fi să ne pice? Uitați, acum de exemplu dau 3. Ia uitați, îi pun ăsta. Și da, ați înțeles voi, 3. Și cam atât e jocul. Acum în joc este ieșirea. Uitați, asta este ieșirea, așa arată ieșirea. Asta este ieșirea. De aici din spate. Asta este ieșirea. Și cam acesta este jocul. Asta trebuie să faci în joc. Dar dacă vă place Survive the Killer, nu uitați să apăsați acolo butonașul de like și subscribe pentru mai multe episoade. Și meciul va începe în 30 de secunde. Hai să vedem. Poate să fiu și eu monstru, dar poate să fie și altcineva monstru. Dar haideți să începem să ne jucăm. Nu știu cine va fi primul, dar na, chiar nu știu. Să dăm aici 3, dar nu știu, vreau. Așteptăm aici. Uite, de exemplu, ăsta dă trade. Ia uite. Ăsta dă trade cu zibăr ăsta. Și ce să alegem? Bă, cred că o să aleg casa asta bântuită deja. Da, dar o să mergem la tren. Hai să vedem ce este la tren. Mergem la tren.
ce bun e ăsta, are level 96. Haideți să începem. Aici sunt foarte mulți player. Aici se alege cine este monstrul. Ia să vedem cine este killerul. Și killerul este Ninja-kun. Și este chiar... Cine este? Este clownul Jingle sau Charlie. Asta este Charlie, clownul Charlie. Și el va veni după noi, iar noi trebuie să ne ascundem, adică să mergem în dulapul, să ne ascundem. Killerul va veni în curând. Hai să vedem. Aici, nu știu ce e asta. Deci putem să ne ascundem în caz de vine cineva. Ok. Deci mă spune că poate să-i o motorină. Bum! Poate că killerul e aici. Unde e? Oh my god, trebuie să fugim. Adică să nu mă prindă killerul. Deci avem... What? Vai de capul lui. Playerii avem acolo jos. Eu sunt chiar bine. Oh my god, oh my god. Ce-i asta? Ok, mă pun jos. Ce avem aici? Aici m-am spălat. Hai să vedem ce se întâmplă pe aici. Ieșirea se va deschide cam în 3 minute. Că la ultimul minut începe ieșirea să se deschidă. Deci avem morminte, bă, ce se întâmplă aici, bă? Să ne punem în chestia asta. Bu, ce e ăla? Uite, acolo cineva a murit și noi trebuie să-l salvăm. Ok. Uite, dacă găsesc lucruri de astea, îmi dă bani și asta este fain rău. Încă una. Bă, ce-i un pește aici, mă? Ce caută peștele ăsta aici? O capcană! Și acum cred că știe unde sunt. Fugi. Uite, merg pe aici. Repede. Oh my god, vine pe mine. Fugi. Acum știe unde sunt. Trebuie să mă ascund. Hai că stau aici. Dar nu cred că stai aici. Oh my god. Ce cimitirul. Ce? A murit Paul? Bă, stai. E aici monstru. Oh my god. E killerul pe aici. Bă, ascunde. Bă. Mati că e aici. Bă, ce m-a speriat. Monstrul ăsta verde. Fai de cap, m-a făcut minună. Du-ți de aici. M-a speriat rău. Ce caut un creion mare aici? Cactus. Bă, e pe aici, pe divan. Bă, nu știu ce să fac. Oh my god. Deci avem o capcană. Nu mai o să vedem în ea de data aceasta. Hai să mergem la omul ăla. Să mergem pe aici, pe la tren. Ui, Charlie! Bă, dar sunt blocat, ce să fac? Bă, sunt blocat. Cum adică sunt blocat? Bă, dar nu campa! Eu nu o să campez! Dar du-te, bă! M-a luat cineva! Mersi! M-a luat! Bă, Charlie, du-te de aici! Oh my god, mersi! Unde-i Charlie? De ce siguranță? M-a ajutat! Oh my god, trebuie să fugim! Stau aici! Bă, vestipăm skin-ul la mare! Fugi! Charlie, lasă! Vrăja! Charlie, ce? Fugi! Oh my god, unde Charlie? Ieșirea va veni în 10 secunde! Bă, ia să duci! Repede! Ieșirea se va deschide în 10 secunde! Acolo, ieșirea, repede! Oh my god! Nu merg prin partea asta! Fugi!
repede, cât de repede poți! Ai piciorul ăla, fugi, un pic scări! Oh my god! Am supraviețuit, uitați, asta este ieșirea. Și așteptăm să vină Charles, adică să-l bată cu eu am plecat! Am supraviețuit! Cam așa este jocul. Ați înțeles voi. Și am reușit să supraviețuiesc prima hartă. Acolo am avut stații de trăitori. Eu nu știu ce fain e aici. Asta e elful. Ce fain sunt țiturile și monstru. Chiar extrem de fain. Ok. În 10 secunde va veni următoarea. Mersi, monstrule, mersi, mersi. Bă, să știți că chiar e foarte fain jocul, doar că de data asta vreau și eu să fiu killer. Hai, bă, de data asta să mergem la harta să uite să mergem la skate zone. La skate zone. Ce avem la skate zone? Vedeți că aveți acolo. Și nu știu ce se va întâmpla. Acolo am văzut un fel de arcade, nu știu ce era. Uite, ăsta a fost scriptorul de trecută. Dar nu știu dacă va fi de data aceasta. Dați, ce chilul fain! Ia să vedem, te rog eu și... Băi, era extrem de aproape de mine. Nu știu cine mă vrea să vedem. Oh my god, e ăsta mov! L-am văzut, dar nu m-am mutat la numele lui. Hai de fapt nu. Prima oară a fost Charlie și ăsta mov acum. Nu am mult noroc să supraviețuiesc. Aici avem baia și aici. Chiar nu am ce pune aici. Să luăm asta de jos. Că ne dăm foarte mult. Bă, e ce pune. Oh my god. Aici trebuie să le jucăm. Asta a dat mult. A dat 40 de bănuți. Avem ceva cursus, putem să ne jucăm. Nu știu cum aș putea să ne jucăm. Poate nu ne devine ieșirea. Sper să nu mă prindă. Să nu mă prindă la mă. Poate face și web. Aici avem niște ochelari. Bă. Nu. Când imaginea este roșie, asta înseamnă că e... Poate că mă vede. Bă, am skin-ul ăla mare. Mi-a mai zis odată. Bă, dar de ce? Asta captează, mă, dar nu-i bun. De ce l-a luat pe el? N-am și eu ce să fac. Să nu nervează, mă, captează. Bă, da. Doamne, ferească. Bă, nu mai canta, bă, nu fi de ăla. Bă, își bate jocul ăla de mine, bă. Ui! Fugi! Am scăpat. Am scăpat. Oh my god. Eu ăsta cu jos când dă bănuți. Nu știu ce m-a ajutat, dar văd când dă bănuți, uitați. Radio, bă, nu e asta aici. Expert. Nu că spune, nu mă prinde la voz. Data trecută puțin mai... puțin... Nu știu cum a pus, dar și n-am vrut. Tot ce cuțite faine aș sparge. Oh! Bă, dar nu mai campa! Bă! Ce prost, vezi dacă mă campezi? Vezi dacă mă campezi? Vezi? Bă, cum adică coace? Eu nu știu ce se întâmplă, dar sper că mă salvează fata asta.
mersi, respect! Da, lasă-mă, face-mă, da! Uite-te și tu, bă, ce bulănos! E foarte bulănos! N-am reușit să scap! Vai de capul meu! A, bă, dar chiar era foarte bulănos! Ce-i asta? Mai scrieți voi în comentarii ceva! Frate, hai să vedem runda următoare ce putem zice. O să aștept aici 1000 de ani. Uitați, fraților, ăsta m-a prins, ăsta cu stample lup. Ăsta aici, ăsta tot mă omărea. Dar să știi că nu e chiar așa... Mă fel că nu e chiar așa scump, 500 de lei, dar... Sirenet sau cine? Sirenet are chiar foarte fain. Dar gemurile chiar se fac foarte greu. Cine să mă facă? Chiar nu știu. Acum să mă fac Sirenet. L-am cumpărat pe Sirenet. Mergem la Killer și punem pe Sirenet. Și acum, în caz de na, o să fiu Sirenet. Chiar a fost foarte greu meciul, adică mă refer că la mof chiar era foarte bulos și dau și Sirenet. Și Sirenet, bă, cum adică, bă, nu cunosc pe ăsta. Scoate-l, că nu-l dau. Să-l bag pe ăsta, dacă vrei. Așa vrei? Da? Vrea? Vreau. Ăsta, mă, ăsta verde a fost killerul. Nu, serios, ăsta verde. Ăsta care mă ajută. Păi da, mă, vreau. Am luat câteva cuțite. Îl pun pe ăsta verde. Ăsta verde arată cel mai fain. Și nu mai l-am pe ăla. Da, bă, nu mai am fain. Ce cât a costat? Cum era mare lucru? Uite ăsta, bă, cu ce bine se duce pe monstrulețul ăsta. Chiar foarte bine. La mină. Sau hai la water. Tremal facility. Hai să mergem aici. Gata. Hai să vedem. Am level 12! Și am luat și un el. Și acum trebuie să fiu monstru și să omor 3 supraviețuitori. Dacă să fiu monstru. Că nu știu dacă să pic. O picat altcineva. Și killerul este... Oh my god, e fantoma! Vine fantoma, ai de capul meu! Vine fantoma, ai de capul meu! Chiar nu-i bine dacă vine fantoma, nu-i bine! Oh my god, nu-i bine! Haideți! Am dat ce să stiu bere jos! Ce să stau foarte bine! O să mă pic! Oh my god, killerul este aici! Deci dacă dau un nas în nas cu el, spar ceva. Ce avem modificat, nu mai merge. Uite, e cineva aici. În caz de mor. Oricum sper că nu mor. Sper să nu mor. Ce fain e ăla? Poate totuși l-am luat. Uite aici. Putem să mergem pe aici. A ieșit killerul. Nu, de ce a ieșit? Ce fix el a ieșit? Care e cel mai ieftin? Este cel mai ieftin.
scump. Cred că ăsta e cel mai ieftin. Ăsta de 4 ăsta e cel mai ieftin. Nu, ăsta e cel mai ieftin. 450 e cel mai ieftin. Să vedem care sunt următoarea. Din greșeală am apăsat pe X. Nu, și fui bun. Foarte cute. Hai să mergem la următoarea. Fairgrounds. Uite monstrul ăsta, bă, uite-l. Ăsta move. Trebuie să merg și fără la el. Ce creepy arată. Dar nu știu să pic eu. Deci Doamne ajută! Doamne ajută. Nu am picat eu. Este tot fantoma, deci tot fantoma vine după noi. Apa asta nu-i bine dacă vine fantoma încoace. Hai să ne ascundem. Oh my god, oh my god. Haideți să ne ascundem. În baie? Ce să fac eu în baie asta? Nu trebuie de baie în baie. Hai să iau lucrurile astea de jos. Am nevoie de ele. Cum adică deja că l-am văzut de ce? Cum adică? Deja am venit? Așa? Pot și pe ăsta de ce l-am de jos. Sticla. Să voi fi peste de dacă sunt pierdut. Nu uitați. L-am luat, nu? Hai să mergem de aici. Poate să știți că este stare foarte bună. Să chiar prea bună. Aici avem multe bogate, cel mai rutinit bogat pe care l-am făcut în viața mea. Suntem la circ. Ce-a făcut asta? Bă, dar toți chelarii ies, bă, ce-i asta, bă? Cum adică? Tot atâta ies. Hai că deja chiar e enervat. Hai să nu mergem în pădure, că chiar nu vreau să mergem în pădure. Bă, dacă toți picați voi, nu mai ieșiți, vă rog. Știți ce zic? Nu mai ieșiți. Da, foarte nervant. Ce să alegem? Ia, o să aleg paparoni. Paparoni. Să vedem ce se întâmplă la paparoni. Pizzeria. O să mergem la o pizzerie. Ok, magazin de pizza. Să vedem ce se întâmplă și acolo, că chiar nu știu. Și hai să mergem acolo. Hai să vedem dacă picăm noi și pică... Numai eu nu am picat, bă. Mai erau doar un om. Oh my god, vine Charlie după noi. Dacă deja văd niște ochelari sparți acolo în spate. Haideți să reușim, adică să încercăm să scăpăm noi de aici. Haide. M-a dat minutul ăsta. Haideți, fraților. Ui! Corona. Să nu era corona. Nu știu, dau cum am țineți. Am luat un țit. Bă, de ce? Hai să mergem pe eventul ăsta. Bă. Uitați-l acolo! Vedeți? Uite-că l-a furat pe ăla. Oh my god! Bu! Să mergem. Fugi! Am scăpat de el, am scăpat. Oh my god, l-ați văzut? Charlie acolo. Să mergem pe aici. Oh my god. Fugi! Speria acolo. Hai să fut în baia fetelor. Oh my god, înapoi în baia fetelor. Și dacă e în baia băieților, e în baia băieților? Bun. Să puteam că mă sperii. Da, foarte horror jocul și de asta nu mă sperii.
Fugi! Fugi! Mă ascultă ce-am băiat fetelor! Oh my god, oh my god! A scăpat! A murit aici, în față! L-am salvat! Mă bubui aici! Ce caută asta? Știu că m-am ascuns să băia fetelor, dar n-aveam ce să fac. Băi, aici pe undeva. Hai să plecăm. L-am văzut acolo, hai să plecăm de aici. Merge pe aici. Aici a fost killer. A fost pe aici. Aici am văzut că a fost nimeni. Oh my god! Animatronicii-lui Puma m-au dat de gol! Ce cum să faci așa? Ajutor! Mersi, i-am plecat. Pa, i-am plecat aici. Pa. Mersi că m-ai salvat, dar... Oh my god, vine coace! Se că animatronicii nu dau de gol. Oh my god, de aici! Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, aici. Oh my god, oh my god. Pe jos, pe jos. Uite ceas! Bă, aici nu-i. Bă, fugi! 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 Nu știu dacă mi-am scăpare, dar fugi! Poate că și se deschide 10 secunde. Bă, dar nu mă. Ajutor! Bă, vă rog! Ajutor, vă rog! Bă, ce bă! Și da, și monstru! Ce are de ăsta, mă? Cam bulănos, dacă să-și mă trebuie să fie. Uitați-și pe ăsta. Vai, ce greu a fost! Bă, uite pe ăsta. Bă, tata asta să fiu și eu. Te rog. Doar te rog să fiu și eu. Fac aici fel de hobby, nu știu ce fac. Dar știu că următoarea rundă. Dar voi nu uitați să apăsați acolo butonul de like și subscribe, mai fost o dată. Eu fac aici unii. Mai scrieți în comentarii ceva. Așa. Hai să mergem aici la Subway. Sau să mergem acolo, nu știu ce să fac. Văd că doar acolo. Numai și doar acolo. Nu reușit să sar pe asta. Poate am reușit. Mergem în Deadman Point. Nu știu ce e acolo, dar Doamne ajută să fiu și eu măcar o dată killer. Bă, măcar o dată. Sunt eu! Oh my god, sunt eu! Oh my god, sunt eu! Sunt eu! Cred că sar head, așa de văzut eu. A, ba nu, îs ăsta. Vai, țineți-vă bine, țineți-vă bine. Bă, sunt eu, bă, killerul! Sunt eu! Uitați. Sunt eu, killerul! Eu uitați. Bă, țineți-vă bine că vin după voi! Oh my god, oh my god! O să-i prind de coadă. Vă promit că o să-i prind și eu măcar o dată de coada aceea. Ia treceți voi încoace. Ia să vedem, ia să vedem, ia să vedem.
Unde sunt oare? Tu treci, mă, treci! Bă, cum nu l-am omorât? Treci! L-am omorât. Bă, dar cum? A murit? Cred că a murit, da. Treci. Dar ce nu-i moartă? Treci, mă, coace. Bă. Dar cum să scapi de ăștia care sar pe sus? Vreau să o prind pe asta blondă. Treci. Uitați. Uitați acolo. Vedeți? Treci. M-am omorât. Nu e în viață nimeni de aici. Bă, treci. Care a rămas? Ăsta e în viață? Bă, stați că am văzut unul. Ia uitați. Ia. Bă, sunt prea mulți. Treceți. Bă, ăsta nu e în viață. Ia uitați. Bă, asta. Ia. Merg după ăsta. Fugi. Treci. Treci, asta l-am omorât. Adică nu de tot, eu vreau să omor pe cineva măcar de tot. Treci. Bă, dar e foarte greu. L-am omorât pe cineva. Treci. Ia uite, ia. Sus. Treci. Da. Stai jos. Unde mai sunteți? Unde? Treceți că vă prind. L-am văzut în dulap. Deci eu l-am văzut. Treci. Cum bă nu-i nimeni în dulap? A, era. Uite asta. Treci. Am omorât de tot. Dar de tot. Ia treci tu încoace. Unde s-a dus? Oh my god, nu mai am așa mult. Dar nu știu unde s-a dus. Unde s-au dus ăștia? Unde naiba s-au ascuns? Nu prea am reușit. Hai, bă, fi bine. I-am omorât 6. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați acolo butonul de like și subscribe și ne vedem în episodul următor. Ce pot să vă zic în afară de